morții mătii să-ți fude bea! Paștele mătii și Paștele să-ți moși Hristos. Și ele aici, sigur, eram sigur. Hei, ce coincidență! Ce frumusețe de joc! Ce frumusețe de joc! Toți brawlerii îmi dau contră! Ce frumusețe de joc! Ce minunăție! Gândiți-vă când o să fie gadgetul. Uite, futu-ți morții, mătii, nici nu mă mai joc, bro. Nu mă mai joc, bro. Bă, voi ați văzut, frate, la Mortis? Voi ați văzut la Mortis ce a făcut, mă? Cum să nu te enervezi, mă, băieți? Cum să nu te enervezi, frățiorul meu? Cum să nu te enervezi, frate? Cum să nu te enervezi când tu îți dai viața și vine muia asta și își bate joc? La maxim profită de pereți. Băi, frate, bă, ce se întâmplă, mă? Bă, ce se întâmplă, mă? Nu mă lasă, mă, și pe mine să mă bat, mă.